șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Hop, șa, la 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 li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte nu. Nu încerca degeaba, cum oricum nu reușești. Doar din mergi până la 1 fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te întrăsta. Ei, hop, șa, la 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 li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Cine are să afle în ce zodie se află racul, cum să ajunge într-o secundă în cu bacul, și cu ce viteză ar trebui să ne oprim, care